ați venit în bucătăria la Vifood. Astăzi vom pregăti papanași, iar pentru această rețetă vom avea nevoie de următoarele: 2 ouă, 500 de grame de brânză, 300 de grame de făină, o lingură de zahăr, coaja de la o lămâie, un praf de copt și o esență de portocală. Să începem! Iar pentru decor vom avea nevoie de niște dulceață. Eu am aici dulceață de afine, dar dumneavoastră puteți să folosiți orice dulceață vă place, și smântână. Într-un bol mai încăpător adăugăm brânza, iar peste brânză adăugăm cele 2 ouă, adăugăm și zahărul, coaja de la o lămâie, praful de copt, și esența de portocală. Iar acum, cu o spatulă, amestecăm toate ingredientele. Eu acum voi amesteca cu mâna. Adăugăm treptat și din făină. Adăugăm și restul de făină și continuăm să amestecăm. Să știți că această compoziție va fi ușor lipicioasă, deci să nu puneți mai mult de 300 de grame de făină. Așa mi-arată compoziția după ce am incorporat toată făina. Aluatul este ușor lipicios, dar ne vom ajuta de niște făină la formarea papanașilor. Am terminat de frământat, iar acum lăsăm aluatul pentru 10 minute la odihnit, după care putem să ne apucăm de formarea papanașilor. Mi-am transferat compoziția într-un alt recipient să fie mai ușor, iar acum vom forma papanașii. Formăm inițial o bilă, iar acum facem o gaură în mijloc, dacă compoziția dumneavoastră este prea lipicioasă, vă puteți ajuta de niște făină. Așa, iar acum vom forma biluța.
Adăugăm papanașii în ulei. Plus biluțele. Îi vom lăsa în jur de 3 minute pe fiecare parte sau până când prind o culoare aurie. Iar acum îi voi scoate pe un șervețel de hârtie.